Purtătorule de chinuri, sfinte și tămăduitorule Pantelimon, roagă pe milostivul Dumnezeu să dea iertare de greșeli sufletelor noastre. Într-o adâncă așternută de mult toată oastea lui Faraon, puterea cea prea într-armată, iar întrupându-se cuvântul, a pierdut păcatul cel prea rău, Domnul cel prea slăvit, căci cu slavă s-a preamărit. Sfinte mare mucenice și tămăduitor Pantelimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Apropiindu-te de Hristos de bunăvoie, mai înainte de sfârșitul tău cel întru Hristos, a înviat un mort oarecând și acum, prea fericite, și pe mine cel omorât, cu mușcarea păcatului, mă înviază cu rugăciunile tale, Sfinte Pantelimon. Sfinte mare mucenice și tămăduitor Pantelimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Răsărită ai ca o stea purtând în tinerețe minte de bătrân și de Dumnezeu gânditoare, iar prin frumusețea trupului, podoabă sufletească agonisindu-ți, cuvântului celui prea slăvit te-a arătat prea frumos. Sfinte mare mucenice și tămăduitor Pantelimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Omorându-te pentru lume și întru Hristos îmbrăcându-te prea fericite, prin baia botezului te-ai făcut organ de Dumnezeu purtător și vas lucrării Duhului, pe toți vindecând și bolile tuturor tămăduind. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Înțelepciunea prietenăție câștigându-ți și părtaș vieții aducându-te, de la dânsa te-ai cinstit și cu cununa darurilor te-ai împodobit, cu luminarea dumnezeștilor raze, fericite, strălucind. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, cu binecuvântări, prea curată, cinstită, ai încununat firea cea blestemată de Făcătorul pentru neascultare, ceea ce ai născut pe Hristos și din stricăciune ai slobozit-o. Pentru aceasta, bucurându-ne, toți credincioșii pe tine te fericim. Înflorita pustiul ca și crinul, Doamne, biserica păgânilor cea stearpă prin venirea ta, întru care s-a întărit inima mea. Sfinte mare mucenice și tămăduitor Pantelimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cuvintele Duhului auzindu-le, te-ai făcut ca niște pământ bun și bine roditor, primind sămânța de mult preț și rodind, de trei ori fericite, mântuirea sufletelor. Sfinte mare mucenice și tămăduitor Pantelimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Omorât ai maestria mușcăturii balaurului și sufletul ți-a înviat, cu dumnezeiască insuflare, a doua oară născându-te și împăratului tuturor înainte stând. Sfinte mare mucenice și tămăduitor Pantelimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Rușinată ai porunca cea fără de Dumnezeu, a tiranilor, și la Hristos ai alergat, în locul tuturor pe dânsul câștigându-l, și te-ai făcut de Dumnezeu înțelepțite, mare neguțător. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, credința cea dreaptă a Maicii tale a iubit-o mărite și ai urât necredința Tatălui tău, cea plină de înțelepciune, ca un înțelept lucrul cel mai bun alegând. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, Domnul, cel ce poartă toată făptura cu dumnezeiasca voință, pe mâinile tale a fost purtat, Fecioară, pe acela acum roagă-l să mântuiască din primejdii sufletele noastre. Venit ai din Fecioară, nu sol,
nici înger, ci Tu însuți, Domnul, Te-ai întrupat și m-ai mântuit pe mine, tot omul. Pentru aceasta când ție slavă puterii Tale, Doamne. Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitor Pantelimon, roagă-Te lui Dumnezeu pentru noi. Rănindu-Te cu dragostea Stăpânului, Ți-ai împărțit avuția la săraci, pe Tine însuți golindu-Te spre chinuire pe care ai îndurat-o, nădejdile cele veșnice mai înainte văzând. Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitor Pantelimon, roagă-Te lui Dumnezeu pentru noi. Jertfa de laudă lui Dumnezeu ai adus, scârbindu-Te lămurit de chipurile idolești și toată întărâtarea celor păgâni ai călcat-o, purtătorule de chinuri. Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitor Pantelimon, roagă-Te lui Dumnezeu pentru noi. Celor răniți, cu bârfirea și de pismă biruiți, puterea Ta cea nebiruită le-ai pus înainte, Mucenice, și întrarmându-Te ai biruit tirania cea păgânească. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Cel ce a fost ținut în brațele bătrânului Simeon, cu cuvintele bătrânului Te-a vânat pe Tine, Sfinte Pantelimon, spre dumnezeiasca cunoștință și spre mântuirea și izbăvirea multora. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, Doamne și Fecioare în urma Ta au alergat, văzându-Te pe Tine, Fecioară, Doamnă și Maică, că numai Tu pe amândouă într-una le-a adunat, Fecioară, ceea ce ești cu totul fără prihană. Mijlocitor Te-ai făcut lui Dumnezeu și oamenilor, Hristoase Dumnezeule, că prin Tine, Stăpâne, am aflat scoaterea din noaptea necunoștinței către Părintele Tău, Începătorul Luminii. Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitor Pantelimon, roagă-Te lui Dumnezeu pentru noi. Cu bucurie, luptele muceniciei le-ai săvârșit, apărat fiind cu dumnezeiasca putere și cu răbdare tare chinurile suferind, bucurându-Te, ai grăit. Pe alt Dumnezeu afară de Tine nu cunoaștem. Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitor Pantelimon, roagă-Te lui Dumnezeu pentru noi. Fiind pus în față la luptele cele de chinuri fericite, cu dumnezeiască putere mai presus Te-ai făcut decât tirania păgânilor, celor fără de Dumnezeu, și decât nebunia cea rătăcitoare, îmbrăcându-Te întru Hristos, purtătorul de nevoință. Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitor Pantelimon, roagă-Te lui Dumnezeu pentru noi. Înțelepciune îndrăzneață având și câștigându-Ți îndemnare sufletească puternică, orice chipuri ai răbdat cu vitejesc gând fericite, prin darul dumnezeieștii cruci, fiind întărit. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Vorba cea întunecoasă a celor rătăciți a defăimat-o cu cerească învățătură, purtătorul de chinuri, și s-a făcut multora pricinuitor de prea slăvită mântuire, cu lucrarea Ta, Hristoase, fiind întărit. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, zicerile înțelepților și vorbele cele ascunse ale tuturor și prorociile prorocilor prea slăvită, mai înainte Te-au închipuit pe Tine în chip lămurit, că aveai să fii în vremurile de pe urmă născătoare de Dumnezeu. Afară de Tine pe alta curată nu cunoaștem. În adâncul greșelilor fiind înconjurat, chem adâncul milostivirii Tale cel neurmat, din stricăciune, Dumnezeule, scoate-mă. Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitor Pantelimon, roagă-Te lui Dumnezeu pentru noi. Rătăcirea zeilor cioplițe ai scuipat-o și înșelăciunea cea înaltă ai surpat-o, făcând minuni cuvioase
și săvârșind tămăduiri de Dumnezeu înțelepțite. Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitor Pantelimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Purtător de cunună te-ai arătat prea ales, că tu prin foc și prin apă ai trecut și pe roată fiind întins, cu prea slăvire ai pierdut pe cei fără de minte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Semeția tiranilor surpând, trupește cu anevoie, de suferit bătăi ai primit. Întăria sufletului ai răbdat cu darul de Dumnezeu gânditorule. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, Cel ce ține înconjurarea pământului ca un Dumnezeu, în brațele tale a fost cuprins curată, cu scrierea împrejura trupului, Cel necuprins după dumnezeiescul chip. Următor fiind celui milostiv și dar de tămăduiri de la dânsul luând, purtătorile de chinuri și mucenice a lui Hristos Dumnezeu, cu rugăciunile tale, bolile noastre cele sufletești vindecă-le, gonind pururea zmintelile luptătorului, de la cei ce strigă cu credință, mântuiește-ne pe noi, Doamne! Porunca cea potrivnică lui Dumnezeu, a tiranului, celui călcător de lege, înaltă văpaia ridicat, iar Hristos, Cel ce este binecuvântat și preaslăvit, a întins cinstitorilor de Dumnezeu tineri roa Duhului. Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitor Pantelimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! După lege, pătimind și biruind pe vrăjmașul, liman cu totul lin, celor ce sunt înviforați, în mare te-ai făcut preamărite, și lumina celor ce sunt într-un tunericul vieții, pe care i-ai și învățat a cânta, binecuvântat ești, Dumnezeul părinților noștri. Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitor Pantelimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Fericit ești și bine este ție acum, prea fericite, Cel ce ți-ai luat nădejdea ta, cea de trei ori norocită și fericită, cea gătită celor ce cântă Domnului cu credință, binecuvântat ești, Dumnezeul părinților noștri! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Sufletele sfinților și dansurile drepților și ceata cea fără de trup a îngerilor te-a primit pe tine împreună dănțuitor fericite, că, tăindu-ți se grumajii cu sabia cânți, bucurându-te, binecuvântat ești, Dumnezeul părinților noștri! Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, sabia care ne despărțea pe noi de demult de pomul vieții, acum întorcându-se, primește pe cei însemnați cu sângele cel ieșit din coasta Fiului Tău, cu totul fără prihană binecuvântată, ceea ce ai născut pe Dumnezeu cu trup. Cuptorul cel de foc oarecând în Babilon, lucrările și-a despărțit, cu dumnezeiască poruncă, pe caldei arzând și răcorind pe credincioși, care cântau, binecuvântați toate lucrurile Domnului pe Domnul. Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitor Pantelimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Îndreptarea firii tale celei bune a vindecat orbirea cea sufletească a Părintelui Tău, dând lumină prea fericite celor ce aleargă cu credință și la Mântuitorul Hristos îi îndreptează. Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitor Pantelimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Pentru Hristos înjunghiat fiind, la viața cea veșnică te-ai mutat și de Dumnezeu chemat te-ai arătat, cu dumnezeiască numire de la Hristos fiind cinstit, de Dumnezeu înțelepțite, prea înalți pe Hristos în veci. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh Dumnezeu,
defăimând bârfirea cea ritoricească și rea a celor înțelepți, cu chemarea lui Hristos, tai rădăcinile patimilor celor cu durere, vindecând pe cei ce preanalță pe Hristos în veci. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, prea limpede izvor de nemurire te știm pe tine, de Dumnezeu născătoare, ca pe ceea ce ai născut pe cuvântul Tatălui celui fără de moarte, care mântuiește de moarte pe toți cei ce-l preanalță pe el în veci. Fiul Părintelui celui fără de început, Dumnezeu și Domnul, întrupându-se din Fecioara, s-a arătat nouă ca să lumineze cele întunecate și să adune cele risipite. Pentru aceasta, pe Născătoarea de Dumnezeu, cea prea lăudată, o slăvim. Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitor Pantelimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Mutatu-te-ai bucurându-te la marginea doririlor, unde, sălășluindu-te, prea fericite, cu adevărat te-ai învrednicit a lua prea fericit sfârșit, împreună fiind cu Stăpânul tău în viacul nesfârșit. Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitor Pantelimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Dorul și plinirea dragostei tale ți-ai dobândit, picurând încă fierbinte sângele tău, cel ce a curs pentru Hristos și pentru dânsul s-a vărsat prea fericite. Și de la dânsul ai luat bucurându-te cu nunile nevoințelor tale. Sfinte Mare Mucenice și Tămăduitor Pantelimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fălcile leilor și gurile fiarelor, ca și Daniel de demult, tu le-ai înfrânat, că știe a se rușina de fapta bună a mucenicilor și firea cea necuvântătoare. Pentru aceasta, adunându-ne, pe tine te fericim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Bogată bunătate ți-a dăruit ție Hristos, misterie de tămăduiri nouă dăruindu-ne și pe tine, Sfinte Pantelimon, adică pe Cel cu totul milostiv cu voința, dându-ne nouă tuturor celor necăjiți, liman lin și folositor și sprijinitor. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, ca niște lână, ploaia cea cerească, împântece zămislind-o, ai născut-o nouă, ceea ce ești cu totul fără prihană. Pentru aceea, dă-ne dulceață nouă celor ce lăudăm pe dânsul ca pe un Dumnezeu și pe tine, Născătoare de Dumnezeu, te vestim, prea lăudată. Mărturisita-i vitejește pentru Hristos și Părintelui tău, credință vestindu-i, i-ai scos din adâncul păgânității prea lăudate și, neînfricoșându-te de cugetarea cea fără Dumnezeu a tiranilor, ai rușinat îndrăzneala cea neputincioasă a demonilor. Pentru aceasta și dar de la Hristos luând, tămăduiești bolile sufletelor și ale trupurilor noastre. Sfinte Pantelimon prealăudate, roagă-te lui Hristos Dumnezeu să dăruiască iertare de greșeli celor ce prăzmesc cu dragoste sfântă pomenirea ta. Pe înțelepciunea și cuvântul, împântecele tău zămislindu-l fără ardere, Maica lui Dumnezeu, lumii ai născut pe Cel ce ține lumea și în brațe ai avut pe Cel ce cuprinde toate, pe Dătătorul de hrană al tuturor și Făcătorul făpturii. Pentru aceasta te rog pe tine, prea sfântă Fecioară, și cu credință te slăvesc, ca să mă mântuiesc eu de greșeli, când voi sta înaintea feței ziditorului meu, Stăpână Fecioară curată, al tău ajutor atunci să-mi dăruiești, că poți toate,
câtele voiești. O mare mucenice și tămăduitorule Pantelimon, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi și nu lăsa să rămână în noi bolile trupești și sufletești de care suferim. Vindecă bolile pricinuite de patimile și păcatele noastre. Bolnavi suntem noi de lene, de slăbiciune trupească și sufletească. Tămăduiește-ne pe noi, Sfinte Pantelimon. Bolnavi suntem noi de dorințe și împătimire, de lucrurile trecătoare pământești. Tămăduiește-ne pe noi, Sfinte Pantelimon. Bolnavi suntem, o Sfinte Pantelimon. Bolnavi suntem noi de uitare pentru lucrarea mântuirii, pentru păcatele, neputințele și pentru datoriile noastre. Tămăduiește-ne pe noi, Sfinte Pantelimon. Bolnavi suntem noi de ținerea în mintea noastră a răului, de mânie, de ură, de tulburare. Tămăduiește-ne pe noi, Sfinte Pantelimon. O, tămăduitorule al Sfântului Athos și al întregii lumi, bolnavi suntem noi de invidie, mândrie, îngânfare preamărite, de rând cu nemernicia și netrebnicia noastră, tămăduiește-ne pe noi, Sfinte Pantelimon. Bolnavi suntem noi de multele și feluritele căderi în poftele trupului, în desfrânare, în mâncarea cea fără de saț, în nereținere, în desfătare, tămăduiește-ne pe noi, Sfinte Pantelimon. Bolnavi suntem noi de multele și feluritele căderi în poftele trupului, în desfrânare, în mâncarea cea fără de saț. Bolnavi suntem noi de prea mult somn, de prea multă vorbire, de vorbire deșartă și de cea săvârșită cu judecată. Tămăduiește-ne pe noi, Sfinte Pantelimon. O, Sfinte Pantelimon, ne dor ochii noștri de privirile păcătoase, ne dor urechile noastre de auzul cuvintelor deșarte, al cuvintelor rele defăimătoare, ne dor mâinile noastre neîntinse spre săvârșirea rugăciunii și spre fapta cea de milostenie. Tămăduiește-ne pe noi, Sfinte Pantelimon. Ne dor picioarele noastre nepornite gramnic spre Biserica Domnului, dar care ușor se îndreaptă spre căi rătăcite și spre locuințele acestei lumi. Tămăduiește-ne pe noi, Sfinte Pantelimon. Dar cel mai mult ne dor limba și buzele noastre de rostirea cuvintelor zadarnice, deșarte, urâte, de nerostirea cuvintelor de rugăciune, de laudă sau de rostirea acestora cu nepăsare, cu neluarea minte și fără de pricepere. Tămăduiește-ne, o milostive! Tot trupul nostru este bolnav. Bolnavă este mintea noastră și lipsită de înțelegere, înțelepciune și de cugetare. Bolnavă este voința noastră care se întoarce de la lucrurile sfinte și se îndreaptă spre lucrurile păcătoase, dăunătoare nouă și neplăcute lui Dumnezeu. Bolnavă este închipuirea noastră care nu dorește și nu este în măsură să conștientizeze atât moartea și suferința veșnică a păcătoșilor, cât și fericirile împărăției cerești, mânia Domnului, patimile lui Hristos pe cruce, răstignirea Lui. O, Sfinte Pantelimon, tămăduiește-ne! Ne doare totul în noi, în neputință este sufletul nostru cu toate puterile și priceperile Lui. În neputință este trupul nostru cu toate mădularele Lui. Tămăduiește-ne pe noi, Sfinte Pantelimon, tămăduitorul celor fără de arginți, doctorul cel mult iubitor și sluga preasfintei născătoare de Dumnezeu. Nu ne lăsa pe noi în urgia bolilor și neputințelor, ci tămăduiește-ne cu puterea harului Tău și vom lăuda preasfânta treime, pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh, pe preasfânta născătoare de Dumnezeu, care Te trimite spre slujire bolnavilor și vom mulțumi harului Tău purtător de vindecări în veci. Amin. Pentru rugăciunile Sfântului Mare Mucenic Pantelimon, vindecătorul de boli,
Doamne Iisuse Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.